Poți distruge o instituție în două moduri. O desfințezi sau o transformi până când devine irelevantă. În manifestul Partidului Comunist, Marx și Engels propuneau de-a dreptul desfințarea familiei. Altundeva, Engels scrie că familia înseamnă subjugarea unui sex de către celălalt, mai exact a femeii de către bărbat, căci pentru marxiști totul se reduce la lupta între oprimați și opresori. Lupta de clase s-a extins astăzi la lupta de sexe, ceea ce numim freudomarxism sau mai glumeț sexomarxism, un curent alimentat de gânditori ca Wilhelm Reich, Herbert Marcuse, Louis Althusser sau Slavoj Žižek. Sexomarxiștii nu mai cer azi, ca Marx și Engels în 1848, desfințarea familiei, ci redefinirea ei. În paralel, revoluția sexuală a făcut ca nenumărați oameni să prefere concubinajul. Mulți copii, în Franța chiar majoritatea, se nasc azi în afara căsătoriei. E curios, nu? Cuplurile bărbat-femeie neglijează căsătoria, dar cele homosexuale o cer insistent. De ce e familia o instituție atât de importantă? Simplu. În familie se naște viața. În cadrul ei cresc, armonios ne dorim noi, copiii. Fiindcă rolul primordial al familiei este să producă și să protejeze viața, ea se întemeiază pe căsătoria dintre un bărbat și o femeie, singurii care pot procrea natural, chiar dacă nu toate cuplurile pot sau doresc să aducă pe lume copii. De aceea nu e prevăzută căsătoria între doi bărbați sau între două femei, care prin definiție nu pot procrea natural într-o astfel de relație. Cei ce solicită azi redefinirea căsătoriei pretextează că limitarea ei la un bărbat și o femeie ar fi o discriminare. Termenul discriminare e însă folosit abuziv. Definiția de azi a căsătoriei e ca orice definiție limitativă, dar asta nu înseamnă și discriminatorie. Așa cum limitează căsătoria la un bărbat și o femeie, definiția legală o limitează la numai doi soți. Nu e și asta discriminare? Nu poate dori un bărbat să se căsătorească cu două femei? Dacă am schimbat definiția, de ce n-am autorizat poligamia, care există în unele culturi? Dar de ce, dacă singurul temei al căsătoriei e voința a doi adulți, nu am permite căsătoria între rude apropiate, verișori, primari, chiar frați? Nu e tot o formă de discriminare și asta? Dar de ce limităm vârsta soților? Există comunități în care se căsătoresc copiii abia intrați în pubertate. Pe scurt, definiția în vigoare a căsătoriei e limitativă, nu discriminatorie. Orice bărbat se poate căsători cu orice femeie dacă au cel puțin 16 ani, nu sunt rude apropiate, au discernământ și își dau consimțământul. Ei nu sunt discriminați pe criterii de avere, naționalitate, religie, rasă sau preferințe sexuale, despre care de altfel nu îi întreabă nimeni la starea civilă. Legislatorul nu discriminează între cetățeni, ci limitează soții la un bărbat și o femeie, maturi, neînrudiți și cu consimțământ, fiindcă se gândește în perspectivă la interesul superior al copilului, așa cum afirmă articolul 263 al Codului Civil. Cei care apără definiția actuală a căsătoriei cred că legislatorul are dreptate și că interesul superior al copilului este să vină pe lume și să crească într-o familie naturală, cu o mamă și un tată. Firește, din nefericire pot exista accidente de parcurs, moartea unuia sau a ambilor părinți, destrămarea familiei, abandonul copiilor. Dar o familie cu doi așa ziși tați sau două așa zise mame este nenaturală din start și contravine interesului superior al copilului, adoptat sau născut în acea familie, de a crește alături de o mamă și un tată. Iată de ce 3 milioane de cetățeni au cerut înscrierea definiției actuale a căsătoriei în Constituția României. Ei nu sunt motivați de ură față de semenii cu alte preferințe sexuale, ci sunt preocupați de interesul superior al copiilor care se pot naște sau pot fi adoptați într-o familie. Ei nu cer să se schimbe ceva, să se suprime un drept al cuiva, ci doar să se mențină definiția unei instituții esențiale. A înscrie definiția căsătoriei în Constituție garantează că ea nu poate fi schimbată în Parlament prin votul unei majorități politice, ci doar prin consultare populară a tuturor cetățenilor. Am invocat aici doar argumente logice, nu religioase, fiindcă nu avem cu toții aceleași credințe, dar cu toții suntem înzestrați, sunt convins, cu aceeași rațiune. Sunt Adrian Papahagi pentru Edictum Dei.